Pentru prima dată când sunt în biserica aceasta aici. Biserica mamă din Toflea este pentru mine, dar a fiind templu aici este pentru prima dată. Am spus familiei, haideți să mergem la templu să ne bucurăm și noi în dimineața aceasta cu frații noștri. Sunt din Munteni și sunt slujitor acolo. Unii din dumneavoastră mă cunosc, poate alții mai puțin. Și dacă sunt pentru prima dată, aș vrea să mărturisesc unele lucruri care mi s-au întâmplat la început, când eu m-am pocăit. Când eu m-am pocăit, la vreo lună, 2 luni de zile, am început să vestesc Evanghelia oamenilor și să le spun oamenilor să se pocăiască. Unii oameni înțelegeau și se pocăiau. Am plecat din cetate de la mine și m-am dus într-o cetate undeva până în județul Bacău. Și m-a primit un adventist la el acasă să stau, mă iertați dacă cumva stau mai mult la... Și într-o sâmbătă îmi spune el mie, dacă m-a găzduit la el acasă, să mă convertesc la adventiști. Și mi-au spus, Domne, mergem la biserică sâmbătă, astăzi este sâmbătă. Și eu am spus, da, cum să nu? Trebuia să ascult de el. Când m-am dus la biserică, îmi spune el mie să aduc și eu un îndemn de rugăciune acolo la biserică, la el unde a fost. Dar știți ce spune? Nu mai mult de 5 minute. Eu care mă credeam atunci la început un mare predicator și un mare vestitor de Evanghelie, mi-a dat mie numai 5 minute, m-am supărat în Duhul meu. Am adus eu acolo câteva cuvinte, știți, mâhnit în sufletul meu. Când am terminat îndemnul acela, mai bine spusesem eu în mintea mea, nu m-ar mai fi pus. Că m-am simțit așa de strâns din toate părțile. Apoi al doilea mă duc până Moldova, în partea ailaltă, și ajung pe la Corjeuț acolo. Spune cineva de acolo că sunt din România și pot să aduc un îndemn de rugăciune. Mă ia fratele conducător de acolo și mă duce undeva sus, în biserica aceea, e o biserică mare ca asta, așa, și îmi zice fratele conducător, frate, aduce un îndemn de rugăciune, dar nu mai mult de 5 minute. Eu, care mă consideram că eram un vestitor al Evangheliei, am zis, ăsta s-a vorbit cu ăla din județul Bacău. 5 minute să-mi dea mie să aduc eu îndemnuri de rugăciune. Apoi de acolo vin în România și mă duc la biserica, știți, la cea din tâi, și mă duc acolo cum face fratele Vasile, căpitanul să-i spun, mă ia și mă duce în față și îmi spune, vrei să aduci și tu un îndemn de rugăciune? Zic, dacă vrei, aduc. Și îmi spune fratele Vasile, dar nu mai mult de 5 minute. Așa e că avem nevoie de un zâmbet. Am adus acolo, m-am răgnit eu pe acolo la microfon și zic, mă, oameni buni, ce-au oamenii ăștia de mă pune pe mine la 5 minute că eu vestitor al Evangheliei. Când mă cobor pe scările alea, vine Duhul Domnului la mine și îmi zice așa, dacă ți-o spus 5 minute, tu crezi că ești mai bun decât ce ți-a spus El? Trebuia să asculți și să te supui Lui, pentru că El e condus de mâna Domnului. M-am lecuit, a venit Domnul și mi-a spus, mă duc în Anglia și stau acolo vreo 4 luni de zile și pregătim noi acolo o noapte de veche, cum facem noi. Eu am spus să conducă fratele de acolo, care era acolo, să nu mă pună pe mine la niciun îndemn de rugăciune. Și până la urmă, cum îl ia Domnul pe el, îl ia și îi spune să vină fratele Mihalache de la Munteni să aducă un îndemn de rugăciune, dar nu mai mult de 5 minute.
Acum aveam lecția și știam că Domnul mi-a vorbit la Toflea prin fratele Vasile acolo și am adus îndemnul de 5 minute. Acum dacă sunt aici și am depășit 5 minute, am vrut să vă aduc mesaj, adică mărturisirea aceasta, căci când ne cheamă Domnul, El știe ce putere avem fiecare dintre noi. Noi ne considerăm că suntem mai buni decât 5 minute, dar Dumnezeu știe ce putere avem fiecare dintre noi. Slăvit să fie numele Domnului! Dacă sunt la al doilea îndemn de rugăciune, aș vrea să-l aduc pentru cei care vor iertare în dimineața aceasta. Erau farisei și cărturari într-o încăpere, la masă cu Domnul Iisus. Și la masă acolo oamenii puneau întrebări Domnului, ca și noi dintre altă dată. Am ajuns să punem întrebări Domnului. Am ajuns să-L întrebăm de ce și cum și aia și toate lucrurile. Eu le știu pe ale mele și dumneata pe ale dumitale, cum le punem întrebări înaintea Domnului. Dar acolo vine o femeie care avea nevoie de iertare. Și femeia aceasta se aruncă la picioarele Domnului și plânge. Dacă în dimineața aceasta ne-am așezat la picioarele Domnului, să știți că vom primi iertare. Dacă ne așezăm la masă și să stăm în judecată și să întrebăm, vom pleca de aici ca și oamenii ăia de acolo din încăpere, de la fariseul acela din casă. Femeii s-a îndreptat Domnul Iisus și i-a spus, iertate sunt păcatele tale, pentru că femeia s-a așezat acolo și plângea și se căia de tot ce a făcut, că numai Domnul știut-o. Și atunci, din toți aceia de acolo, un singur om a ieșit iertat. Din nou era într-o încăpere și pentru că nu era loc să intre pe ușă, au spart acoperișul casei. Tot un om de acolo a plecat iertat, pentru că l-au aruncat înaintea Domnului și a spus Domnul, iertate sunt păcatele tale. N-ai vrea tu să te așezi la picioarele Domnului și să cobori de acolo unde te-ai înălțat, să primești iertare? Dumnezeu să ne binecuvinteze în dimineața aceasta cu iertare pe fiecare dintre noi. Haideți să ne ridicăm în picioare și să ne considerăm toți la crucea Domnului Hristos, acolo unde este iertare, dacă o vrei, căci după iertare va veni și vindecarea. Ne rugăm, stăm înaintea Ta, Iisuse.